Bine v-am regăsit, dragii mei! Astăzi vă prezint o rețetă de ardei umplut, gata în numai 20 de minute. Stați cu mine până la final să vedeți cum îi prepar. Vom avea nevoie de următoarele ingrediente: 630 de grame de carne tocată, 60 de grame de orez, o ceapă tocată mărunt, o lingură de pastă de tomate, sare după gust, un praf de boia dulce, 2 foi de dafin, 600 de grame roșii pasate, 8 ardei mai mari și o legătură de pătrunjel. Am pus carnea într-un bol încăpător și peste ea am adăugat ceapa tocată mărunt și orezul spălat și scurs. Am adăugat și restul ingredientelor și am potrivit de sare. Apoi am amestecat foarte bine toate ingredientele. Eu am folosit un mix de carne de porc cu carne de vită, însă puteți să folosiți orice tip de carne doriți. Iar ardeii sunt spălați și curățați de semințe și i-am umplut cu ajutorul unei lingurițe. Am avut grijă însă să nu-i umplu de tot, deoarece orezul va crește în timpul fierberii. După ce am terminat de umplut ardeii, i-am așezat într-o oală electrică, iar peste ei am adăugat cele 600 de grame de roșii pasate și aproximativ 600 de ml de apă și foile de dafin. Ardeii trebuie să fie acoperiți de lichid, puțin mai bine de jumătate. Apoi setăm oala la funcția de presiune înaltă timp de 20 de minute. Ardeii sunt gata și miroase foarte bine. Așa arată și în interior. Sunt fierți exact cât trebuie. Sper să vă placă această rețetă. Este o rețetă simplă și foarte delicioasă și foarte rapidă. Ardeii se pot servi cu smântână sau cu iaurt în funcție de cum vă place. Pentru mai multe rețete delicioase, vă rog să vă abonați la canalul meu de YouTube Recipe Enjoy sau să mă urmăriți pe pagina mea de Facebook cu același nume. Vă urez poftă bună și sper să ne revedem și la rețetele următoare. La revedere!